Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, care e relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment și ce urmează în curând, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem care e relația, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți, ce e la baza manifestărilor fiecăruia. Hai să vedem așadar, te poți gândi la o persoană anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să transmită mesaj. Să vedem. Ok, a început citirea, avem asul de spade, deci în relația asta eu văd aici un moment mai dur, de răceală, posibil să fie niște decizii dure care se iau sau putem să discutăm, bineînțeles, și despre o revelație pe care o poți avea. E o revelație foarte importantă, aș spune eu, legată fie de o relație de cuplu, fie este vorba despre o revelație legată de un nou început și avem așa. Magicianul, 8 de bâte și diavolul. Da? Și avem și moartea. E clar aici că cineva nu acceptă sfârșitul unei relații. Mai văd aici și o relație foarte toxică, posibil o relație bazată fie pe foarte mult eros, fie este vorba despre o relație care presupune, știu eu, să aveți niște obiceiuri toxice în comun sau o relație care se bazează strict pe bani. Poate pentru unii dintre voi e vorba de o perioadă în care aveți de a face cu cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație, dar este vorba și despre o persoană care nu prea știe cum anume să acționeze, decât fizic. Da? Ce mai văd aici cu diavolul? M-aș gândi că în unele cazuri este vorba despre o relație care durează de mult timp, dar care cumva este într-un impas, da? Este o provocare aici. Asul de spade între tine și această persoană. Parcă sunt noi începuturi, noi reguli. Eu simt aici cu asul de spade și o oarecare răceală în relație. Este o oarecare răceală între tine și cineva în această situație. Hai să vedem, la baza manifestărilor tale, 7 de spade. Aici e ca și cum te simți singură sau singur. E o perioadă în care, sigur, te simți dezamăgită, mințită, trădată, furată sau poate să fie pur și simplu o perioadă în care pur și simplu începi să-ți urmărești și propriul tău interes. Cealaltă persoană, împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Aici persoana asta poate să fie influențată fie de bani, fie persoana asta e foarte mult influențată de grija pe care o are față de cineva sau pur și simplu persoana aceasta este influențată de către o femeie. E vorba de o femeie importantă din viața acestui om. Fie este o șefă, fie o prietenă, cineva din familia sa. Ce mai văd eu e faptul că în acest moment sunteți în filme diferite, sunteți în realități diferite. Hai să vedem în continuare, da? În inima ta, pajul de spade în inima ta, uite, tu ești foarte curios sau curioasă în acest moment, în legătură cu o relație, în legătură cu partenerul, fie vrei să afli mai multe despre această persoană, fie este vorba despre o situație în care ești pus sau pusă și ți se cere foarte clar aici să analizezi cu atenție tot ceea ce se întâmplă. Unii e posibil să fie aflat niște secrete sau să aflați niște secrete care vă dau puțin peste cap. Cealaltă persoană, 10 de bâte. Posibil că acest om să aibă parte de o presiune foarte mare asupra sa. E o presiune foarte mare pe care o simte în casă, în familie, în relația cu tine. E ceva ce această persoană pur și simplu nu mai poate duce în spate. E ceva destul de dificil de continuat. Tot 10-le ăsta de bâte, m-aș gândi eu că vorbește și despre cineva care este foarte concentrat pe partea aceasta de muncă fizică. Poate e cineva care își ia prea multe responsabilități pe cap. Dar e clar aici că cineva simte ca un fel de apăsare. În mintea ta, asul de cupe, tu aici îți dorești foarte multă liniște și pace. Tu vrei să faci pace în această relație, în această situație. Tu îți dorești foarte mult să ai parte de liniște, îți dorești foarte mult să ai parte de o viață în care lucrurile pur și simplu să curgă de la sine, să curgă lin.
Cealaltă persoană, 9 de cupe. Deci omul ăsta are foarte multe emoții atunci când se gândește la tine. De asemenea, omul ăsta, așa cum am zis, parcă trăiți în filme diferite. Persoana aceasta are foarte multă bucurie atunci când se gândește la tine, dar în același timp e cineva care se simte împlinit atunci când te vede sau când este alături de tine. Doar că, repet, este o presiune aici foarte, foarte mare. În continuare, între voi, în viitorul foarte, foarte apropiat, avem 8-ul de monede. Uite, aici e ca și cum lucrați la ceva împreună. Tot 8 de monede poate să reprezinte și faptul că fie faci o activitate cu această persoană, fie poate să reprezinte și faptul că vreți să reparați relația, să reparați ceva în relația aceasta, dar în alte cazuri poate să reprezinte și faptul că e posibil să lucrați împreună la ceva. Cumpătarea, în curând, la baza manifestărilor tale, deci aici e un moment în care te străduiești pe cât posibil să-ți găsești un echilibru. Un echilibru între minte și inimă, poate în viitorul apropiat aici reușești să te vindeci sau reușești să rezolvi ceva important pentru sufletul tău. Cealaltă persoană, regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Cealaltă persoană din nou este sub influența unei energii feminine. Posibil să fie vorba despre tine, nu știu, poate persoana asta te va percepe ca fiind rece. Sau posibil ca persoana aceasta să se afle într-o perioadă de claritate a vieții sale. Poate aveți legătură și cu un personaj care are aici niște probleme, să zic așa, fie legate de instituție de stat, fie probleme legate de o organizare mai bună. În inima ta, asul de monede. Se pare că tu aici te concentrezi foarte mult pe un nou început în viitorul apropiat. Fie este despre a-ți cumpăra ceva nou pentru casa ta, fie asul de monede poate să reprezinte și o persoană nouă care ți intră în casă. Cealaltă persoană, cavalerul de bâte. Uite, omul ăsta e ca și cum vine aici cu viteza luminii să te ajute. Vine aici cu viteza luminii să-ți ofere ceva, să-ți procure un anumit lucru. De asemenea, tot cu acest cavaler de bâte, eu m-aș gândi că acest om e ca și cum își dorește, sau mă rog, își va dori aici foarte mult să te ajute la ceva, da? Va fi foarte, foarte încântat. Dar văd și multă pasiune. Regina de cupe în mintea ta, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Dacă ești femeie, văd aici că în viitorul foarte apropiat vei fi mult mai răbdătoare cu acest om, mult mai iubitoare în general cu oamenii din jur, pentru că, repet, tu deja te gândești cum anume să ajungi la acea stare de pace și de liniște. Cealaltă persoană, nebunul. Persoana asta, nu știu, posibil să gândească fie la faptul că nu ești stabil sau stabilă, da? Că mereu îți schimbi starea de spirit și nu știe ce să mai creadă. Fie aici m-aș gândi la faptul că acest om aici e gata să facă o revoluție, da? În relația în sine, în situația dată. Și posibil ca persoana aceasta să se gândească aici la un nou început. Da? E ca și cum omul ăsta în curând devine foarte energic, e dornic să facă de toate, e o persoană ușor și dezvoltă. În viitor, în toată povestea asta, avem 4 de monede. Aici fie relația se încheagă mai bine. Deci aici fie relația se încheagă mai bine, da, cu 4 de monede, fie aici pentru unii dintre voi să știți că discutăm foarte clar despre faptul că aici poate să fie și foarte multă încăpățânare, da, între tine și această persoană. Unii poate vă concentrați foarte mult împreună pe o casă, pe a stabiliza ceva din punct de vedere material. La baza manifestărilor tale, îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Posibil în viitor aici tu fie să te îndrăgostești de cineva, fie să ai o perioadă în care vrei să te bucuri de viață, vrei romantism, vrei dragoste, vrei alinare. Apoi avem 10 de cupe. Uite, cealaltă persoană e foarte fericită, încântată. Posibil ca acest om să își dorească foarte mult în viitorul apropiat, fie o familie cu tine, fie ceva serios. De asemenea, această persoană poate să fie foarte mult influențată în viitorul mai îndepărtat, fie de către familia sa, fie de către un cerc de oameni, dar e clar aici că văd o persoană romantică. În inima ta 7 de monede în viitor. În viitor aici văd că te vei concentra foarte mult și asupra trecutului, dar și asupra unui lucru care tot stagnează.
posibil aici să reluați o discuție în legătură cu o situație care tot stă acolo și e în așteptare. Cealaltă persoană, 2 de spade. Se pare că omul ăsta nu va dori să comunice despre așa ceva. Da? Își va închide inima, sufletul, va evita să-ți spună ce gândește, ce simte. Cu siguranță aici, în unele cazuri, dacă tu ceri ceva, da, pentru a se stabiliza relația în sine, cu siguranță nu vor funcționa, da, lucrurile. În mintea ta, roata destinului. Și aici e clar că tu în viitor vei fi pregătit sau pregătită să iei o hotărâre, să pui lucrurile în mișcare, sau pur și simplu să iei o decizie care să clarifice odată pentru totdeauna toată această situație. Cealaltă persoană, 6 de monede. Posibil ca acest om să se gândească, să-ți facă un cadou, să vină către tine, să-ți ofere ceva, să-ți procure ceva anume. De asemenea, posibil ca această persoană să se gândească aici să se apropie poate chiar mai mult de tine. Dar eu așa văd. Hai să vedem ce spune acest oracol și după aia vreau să clarificăm puțin anumite situații, anumite lucruri. Da, au ieșit multe mesaje. În primul rând avem așa, oglindă, ghidarea noastră interioară este clară, dar ego-ul opune rezistență. Deci aici e vorba și de ego. Apoi avem mesaje romantice. Când mă uit în ochii tăi, văd universul și asta mă activează. Aici e clar că e vorba de o atracție, e vorba de iubire, eu nu zic nu. Iar apoi avem din nou din categoria oglinzi. Situația asta începe să fie cauzată de amândoi. Uită-te la rolul tău în această situație pentru a mă ajuta să schimb. E clar că într-o situație în care nu funcționează, ambii sunt vinovați. Da? De fiecare dată. Da? Doar că nu se vede. Și ce mai văd aici? Uite, e o persoană care regretă. Cineva care spune, te-am rănit și îmi pare rău. Sper că mă vei putea ierta într-o zi și vei înțelege că am reacționat din teamă, din frică. Deci aici e clar că o trădare s-a întâmplat sau se întâmplă. Apoi avem totul despre creștere. Trec prin tot felul de emoții sau stări fizice care sunt sus și jos. Am nevoie de spațiu pentru a mă odihni, pentru a privi totul dintr-o perspectivă mult mai înaltă și pentru a lăsa energia veche deoparte. Posibil ca persoana aceasta să-ți spună că are nevoie de spațiu pentru sine, are nevoie de liniște pentru minte, pentru suflet. Iar ultimul mesaj e, tu ești alesul. Nu lăsa frica să vină în calea acestui adevăr. Iar la bază avem cardul cu numărul 6. Vin spre casă către tine. Nu-mi dau seama cât de aproape sunt sau pe ce drum sunt, dar merg. Cineva care are niște intenții, dar nu sunt foarte clare aici. Hai să vedem despre ce este vorba. În primul rând cu nebunul aici. Persoana asta, uite, se va gândi să ia o decizie pentru tine, pentru sufletul tău. Pentru a te face să te simți împlinit sau împlinită. Posibil ca persoana aceasta să se gândească aici, știu eu, să-ți ofere poate ceva. Uite, e cineva care se gândește la o căsătorie sau cineva care se gândește la o relație stabilă. Hai să vedem în viitor aici despre ce e vorba. În viitor, uite, constanță și căsătorie. Deci aici relația asta se menține, da? Fie te împaci cu cineva, fie este vorba despre o situație care în continuare opune rezistență, dar eu cred că are legătură cu omul ăsta. Vor fi niște discuții legate de ideea de fidelitate și de niște întâlniri. Hai să vedem pentru tine. Ei, aici avem niște minciuni. Minciuni, boală și bani. Aici sunt niște minciuni care continuă. Da? Aici pot fi niște minciuni destul de mari care se află sau putem să discutăm și despre niște lucruri pe care le poți afla
și care sunt de mult timp, dar pot impacta destul de puternic relația în sine. Și avem așa, relație, bani puțin și supărare. Deci persoana aceasta e posibil să n-aibă încredere, da, în tine sau să fie supărat pe sine. Posibil să fie o persoană care se simte, simte că îi se distruge ceva și simte că pierde sau pur și simplu nu vrea poate să accepte această pierdere. Și atunci reacționează ca atare. Gelozie și drumul. Deci aici posibil să afli ceva legat de un drum. Atunci când te aștepți mai puțin. Am întrebat încotro se duce relația asta spre final și avem copilul. Fie aici mergeți clar pe un nou drum împreună, fie aici este vorba despre o altă etapă din relație și e ca și cum rămâneți prieteni. Sau e ca și cum se menține aici în continuare un fel de prietenie. Hai să vedem ce zice acest oracol. Na, soarele și secerea avem aici, deci, și balanța. Ce văd eu este că în această relație, în acest moment, se ia o decizie foarte importantă privind oficializarea sa. Decizia, în mod special, să știți că vine din partea părții masculine din această situație și mai mult decât atât, e că și cum se clarifică lucrurile, se face dreptate. Unii poate hotărâți, da, să rezolvați ceva într-un mod amiabil, alții din contra, poate ei și hotărâți aici să, cum să zic eu, să mergeți într-o direcție mai potrivită. E vorba de un sfârșit. Un sfârșit care se produce. Am întrebat în final mi-a ieșit așa, scrisoarea și șarpele. Aici în final posibil să aveți niște discuții legate de un inamic sau de o inamică, cineva care intervine în toată povestea asta sau chiar niște discuții legate de partea aceasta de atracție dintre voi, poate niște discuții legate de o persoană care se bagă între voi, fie este un prieten, fie e cineva de la muncă, cineva din familie, cineva care își dă cu părerea fără să fie în mijlocul acelei situații. Mai vreau un mesaj. Aici posibil, nu știu, să vă îndreptați, da, către a vă face o familie sau către a sta mult mai aproape de persoana aceasta. În final avem cheia și ceasul, deci e clar aici că o decizie se poate lua, dar posibil la o zi mare, la o zi sfântă. Să vedem în final ce zice acest oracol. Avem așa, prezent, trăire, o întâlnire, ziua de vineri, un nou început tânăr, avem muncă, zodia Fecioară, poate o nouă activitate pe care o aveți împreună, apoi avem cifra 8 cu mesajul putere, pasiune, secrete, culoarea galben, deci așa cum spuneam, niște secrete aici care se află. Cunoaștere de sine, trecut, deci pot fi lucruri din trecut care acum se află, iar apoi avem în fața ta pierdere, pagubă. Posibil să afli despre o pierdere pe care persoana asta a avut-o sau poate o are, știu eu. Sau despre o discuție pe care a avut-o. Avem cadou, ziua de joi, iar apoi avem idee nouă, inițiativă, zodia Berbec.
Și, repet, ideea de cadou e foarte, foarte puternic aspectată. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și dacă ați rezonat cu mesajele, apăsați butonul de like, lăsați un comentariu și puteți să distribuiți această filmare pentru că mă ajută foarte, foarte, foarte mult. Vă aștept cu drag și pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, aveți multiple funcții acolo. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.